individ și-a înjunghiat soția în somn. Imediat, CFM a ceruse oficial divorțul. Ea a fost salvată de fiica ei și a ajuns în stare gravă la spital. Conform știrile ProTV.ro, femeia ceruse divorțul de soțul ei, care vinerea a trecut pe la un bar unde și-a făcut curaj cu mai multe sticle de alcool, apoi s-a dus în locuința familiei sale, hotărât să se răzbune. Potrivit polițiștilor, individul ar fi scos dintr-o borsetă cuțitul pe care îl purta cu el, înjunghindu-și soția, care dormea de două ori, odată în piept în zona inimii și a doua oară în mână, relatează Monitorul de Botoșani. Alarmată de țipetele femeii, fiica celor doi a sărit să o apere, însă în acel moment bărbatul ar fi amenințat-o și pe aceasta că o omoară. S-a scăpat doar după ce a intervenit un văr aflat și el în apartament. Atacatorul a reușit să fugă desculț și înarmat cu cuțitul. Acesta a fost văzut în spatele blocului, iar ulterior și-a pierdut urma. Fiica femeii a alertat echipajele de urgență, iar ambulanța a transportat-o pe victimă la spital cu sângerare masivă. Între timp, poliția a făcut cercetări la fața locului, iar agenții l-au prins pe individ la scurt timp de la comiterea faptei. Agresorul a fost reținut și cel mai probabil va fi prezentat instanței de judecată cu propunere de arestare preventivă sub acuzația de tentativă de omor, relatează știrile ProTV.ro.